Această victorie sunteți și mai aproape de primăvara europeană. Acum puteți să-mi spuneți în ce procent sunteți acolo? V-am spus ieri că, da, indiferent de rezultat, nu vom fi calificați și calificarea se joacă. În momentul când nu ești calificat matematic, nu e bine să te bucuri prea repede. CFR Cluj a avut o situație în care a avut 10 puncte și n-a reușit să se califice mai departe. Noi cu 10 puncte ne calificăm, dar nu uitați că jucăm la Lazio, pe Olimpico. Sigur, cei de la Lazio vor vrea să câștige ca să rămână în cărți, după care vom juca cu un Celtic deja calificat și poate să joace cu jucători care vor să demonstreze și iau 3 echipe, nu 2. Plus că noi am pierdut și pe Mare Rondon și sunt îngrijorat pentru acest lucru, că nu avem prea mulți jucători pe lista UEFA. Pentru următoarele 2 meciuri va fi sigur suspendat. Eu nu v-am Stați Cette victoire nous mène vers le printemps européen, c'est encore plus proche. Quel est le pourcentage maintenant pour la qualification? Je vous ai dit déjà hier, on joue encore. Du point de vue mathématique, on n'est pas encore qualifié. Bien sûr, les 10 points peuvent nous apporter la qualification, mais n'oublions pas que nous allons jouer avec Lazio sur le stade Olimpico et qu'ils veulent gagner. Et puis avec Celtic, qui est déjà qualifié, qui a 3 équipes et qui va prouver qu'ils sont très bons. Nous avons perdu en plus Rondon et je suis très fâchée pour ça. Nu mi-amintesc să vă fi văzut exteriorizându-vă în așa fel până acum la vreun gol. Je ne me rappelle pas vous avoir vu vous extériorer tellement pour un but comme aujourd'hui. Păi, ce să mai zic, se întâmplă multe în mintea mea, vă dați seama, la o asemenea meci. Mi-a părut rău după aia, că m-am bucurat cam repede. Eu nu mă bucur prea repede decât la final. Și mi-am dat seama că meciul nu e terminat. Pentru că de obicei la goluri eu le mai dau niște indicații. La golul ăsta, în schimb, pentru că sufeream așa de mult, erau peste noi, ne dominau și am marcat exact gol când trebuie, atunci am simțit nevoia să mă eliberez puțin. Il y a beaucoup de choses qui se passent dans ma tête. Après, j'ai été un peu désolée parce que je me suis réjouie avant, parce que le match n'était pas en fait terminé. En général, je ne fais pas ça, mais j'ai senti le besoin de montrer ma joie. Arlauski este incredibil în această seară. Da. Arlauski, ça a été incroyable ce soir. Face parte din echipa CFR-ului și era și cazul să mai facă un meci de ăsta, că n-am mai făcut de vreo 3 ani. Nu 3 ani, vreo 13 ani, cred. Când eram la Unirea cu Sevilla, cam tot așa a apărat și am bătut Sevilla. Cred că la meciul ăsta a fost mai bun decât la meciul cu Sevilla și e clar că dacă el nu era într-o formă foarte bună, nu am fi câștigat, dar cam ăsta e fotbalul, trebuie să ai și portarul în formă și atacantul. Eu de obicei spun, dacă ai portar și vârf, de obicei câștigi meciuri. Noi am avut portar pe Arlauski și vârful Rondon a intrat și a marcat gol. Arlauskis était en grande forme. Oui, c'était le cas qu'il faisait ça. Il n'a pas fait ça depuis 13 ans quand il a joué contre Séville. À présent, aujourd'hui, il a été meilleur que dans le match de Séville. Mais s'il n'était pas OK, alors le score peut-être n'était pas le même. Il faut avoir un gardien bon et des attaquants très bons. Spuneați după tragerea la sorți că persoana care v-a reprezentat acolo nu o aduce noroc. S-a schimbat până la urmă, s-a întors roata. A venit și norocul. N-am fost norocul cu această tragere la sorți. Dar norocul și l-au făcut jucătorii. Au muncit extraordinar și au bătut o echipă care va readuc aminte. În 3 luni a bătut pe Mbappé și pe Neymar și pe Cavani, i-a bătut de 2 ori pe Paris Saint-Germain. Și noi am reușit să-i batem din două meciuri. Deci jucătorii merită toate felicitările. Vous avez dit qu'au tirage au sort, on n'a pas eu de la chance, que la personne qui vous a représenté là ne vous a pas apporté de la chance. Oui, on n'a pas eu de la chance, mais la chance est faite aussi par les joueurs et ils ont joué bien. N'oublions pas que Rennes a marqué avec le PSG contre Neymar et Cavani. Cipridea a declarat că nu este convins că CFR ar fi meritat să câștige acest meci. Declarația lui. Nu tot timpul câștigă cine merită sau. Dar noi am dat un gol și ei n-au dat. Deci, la urmă a meritat. E clar că când joci cu o echipă din campionat și nu este favorit și atacăm și încercăm să dăm gol, când jucăm cu o echipă mai bună, avem mai puține ocazii și așa a fost și astăzi. Dar în fotbal fără sacrificiu
Fără muncă, fără organizare, faze fixe și puțin noroc, n-ai cum să bați o echipă mai bună. Pentru că Rafinha, încă o dată vă aduc aminte, mi se pare un jucător fantastic. Nu degeaba a costat 25 de milioane de euro. Un jucător fantastic. Cyprien Deac a dit qu'il n'était pas convaincu qu'il méritait la victoire. C'est son problème à lui. En fait, ce qui compte, c'est que nous avons buté et qu'ils n'ont pas eu de but. Quand on joue dans le championnat, on est toujours pensé comme favori, mais sans sacrifice, sans travail, sans de la chance, on ne peut rien faire. Je continue à dire que Rafinha est un joueur fabuleux et ce n'est pas pour rien qu'il a coûté 25 millions d'euros. Au fost cele mai lungi 6 minute din cariera noastră de până acum? Nu mi-a venit să cred că n-am fost 6 minute. Dar arbitrul putea să dea și 10 minute, că a fost foarte bun arbitru. C'était les 6 minutes les plus longues de votre carrière. Je n'ai pas voulu croire quand j'ai vu 6 minutes, mais c'est ce que l'arbitre a décidé. Sunteți la un singur punct, totuși, de primăvara europeană, domnule Petrescu. Ce sentiment vă încearcă? Stres. Vous êtes à un point du printemps européen. Qu'est-ce que vous sentez maintenant? Du stress. Pe Unirea Urziceni ați reușit să o calificați în N-am reușit. Am primăvara făcut 8 europeană? puncte și nu ne-am calificat. Dar n-am făcut 9. Am făcut 8 numai. Și n-am reușit să ne calificăm. Tot pentru ultimul meci. Deci de-aia sunt puțin circumstent și nu vreau să spun nimic decât că suntem într-o poziție incredibilă în momentul de față, pentru că nu ne așteptam nici în visele noastre frumoase ca după 4 meciuri să avem 9 puncte. Asta e clar. Dar încă sunt stresat și mă gândesc în continuare ce trebuie să facem să obținem un punct. Vous avez qualifié Unirea Urziceni, non, je ne l'ai pas fait. On a eu 8 points. Nous n'avons pas réussi. Mais c'était toujours pour le dernier match. Donc c'est pour cela que je suis un peu circonspecte. Mais je ne m'attendais pas, je dois avouer, à avoir, d'après 4 matchs, 9 points. CFR Cluj a mai jucat de 3 ori până acum în cupele europene cu formații din Franța. N-au reușit să scoată niciun punct. Ați venit dumneavoastră cu norocul în gruia? Posibil. Le CFR a joué déjà 3 fois en Europa contre les Français, mais ils n'ont pas obtenu de points jusqu'à présent. Est-ce que c'est vous qui avez apporté de la chance ici, dans le quartier de Gruia? Peut-être, c'est possible. Urmează meciul cu Dinamo, iar statistica spune că după o victorie în Europa League, CFR nu reușește să învingă în campionatul intern, însă Mario Camora ne spunea că se va sparge și acest ghinion până la urmă. Sper să spargem statistica, dar vă dați seama, cei de la Dinamo sunt odihniți, pregătesc meciul în liniște, iar noi mâine ce antrenament să facem și pe mine decolăm. Va fi foarte greu de pregătit acest meci și voi fi foarte supărat dacă nu vom scoate ceva, pentru că un egal sau o victorie ar fi foarte bine. Dacă pierdem iarăși, această victorie ar fi un gust amar pentru mine. Deci neapărat trebuie să scoatem ceva la meciul cu Dinamo. Vous avez le match avec Dinamo. La statistique dit qu'après un match dans la Ligue Europa, vous ne réussissez pas à vaincre. Mais Camora, en fait, a dit qu'il faut mettre point à cette situation. Oui, demain, nous avons l'entraînement. Après-demain, nous allons voler pour Bucarest. Je serais fâchée si on n'aura pas une victoire ou un égal. Ok, mulțumim foarte mult. Seara bună! Merci. Mulțumesc!